onorat de viața lui Iosif? Who put him in the pit? Cine l-au pus în groapă? His brothers or God? Frații lui sau Dumnezeu? You tell me. Who put him in the pit? Cine l-a pus pe el în groapă? His brothers or God? Frații sau Dumnezeu? I want you to tell me. Can you imagine? Vă închipuiți? God hardened the hearts of the brothers that our brother Joseph is in the pit. Would you repeat, please? God hardened the hearts of Joseph's brother. That's the reason Joseph is in the pit. Dumnezeu a făcut inima tare, a întărit inimile, a împietrit inimile fraților lui pentru ca el, Iosif, să ajungă în groapă. Now look at Joseph in the pit. Și acum să ne uităm la Iosif în groapă. Did he do any mistake? A făcut el vreo greșeală? Is he in the pit because he committed a mistake? A ajuns el în groapă pentru o greșeală a sa? Huh? That means even if you lead a life that's pleasing to God, there is a pit for you. Și atunci, logic este să înțelegem că chiar dacă trăiești o viață care îl onorează și îi face plăcere lui Dumnezeu, totuși gândește-te că este o groapă pentru tine undeva. Blessed are the pure in heart because there is a pit waiting for you. Ferice de omul cu inima curată, pentru că este o groapă și pentru el undeva. When you look at Joseph in the pit, Când te uiți la Iosif în groapă, what is God saying? ce spune Dumnezeu? Blessed are the pure in heart. Dumnezeu spune, ferice de cel cu inima curată. Joseph loved his brothers and he got the pit. Iosif și-a iubit frații și a ajuns în groapă. Let's look at our attitude. Haideți să ne uităm la atitudinea noastră. If a problem comes in your life, Dacă vine o problemă în viață, what's our reaction? care este reacția noastră? Immediately we start rebuking the devil. Imediat începem să îl blestemăm pe Satan. Is it true? We blame the devil for everything that happens in our life. Îl blamăm pe diavol pentru tot ce se întâmplă în viața noastră. We like rebuking the devil. Ne chiar face plăcere să-l certăm pe Satan. And with so much authority we say, in the name of Jesus. Și este chiar cu autoritate când strigăm în numele Domnului Isus. Why? De ce? Because we think it's the devil who has put us in the pit. Pentru că noi credem că diavolul ne-a pus în groapă. If God is pleased with your life, before the throne there is a pit. Dacă Dumnezeu este onorat de viața ta, să știi că este o groapă. But we want to sit on the throne. Dar nouă ne-ar place mai mult să stăm pe tron. We don't want the pit. Nu ne place groapa. His own brothers put him in the pit. Frații lui înșiși frații lui l-au pus în groapă. Can you imagine the agony? Vă închipuiți agonia. Can you imagine the pain of Joseph? Vă imaginați durerea lui Iosif. Has God done something with you like this? A făcut Dumnezeu ceva de felul ăsta cu tine? If any one of you is in the pit, don't blame the devil. God is preparing you for something. Dacă ești cumva într-o groapă, nu-l blama pe Satan. Dumnezeu are un plan cu tine. Your conscience should not prick you. Conștiința ta ar trebui Not prick you. Ar trebui să nu se întoarcă împotriva ta. See, Joseph is in the pit. Iosif este în groapă. What's his mistake? Care este greșeala lui? He loved his brothers. Desigur, el și-a iubit frații. He could have easily said, I should have gone back from Shechem. El putea să spună foarte bine, mă întorc de la Sihem. I should have not loved my brothers. Nu trebuia
Nu, ar fi trebuit să mă întorc de la Sihem. Nu trebuia să arăt dragoste pentru frații mei. So look at the thoughts that are going on in Joseph's mind. Să ne închipuim gândurile care au trecut prin mintea lui Iosif. When a problem comes in your life, what are your thoughts? Care sunt gândurile care vin în viața ta când treci prin probleme? When sickness comes, what immediately comes? Când ești bolnav, ce vine imediat? If you get fired from your job, what's your thought? Când ești dat afară de la serviciu, ce gânduri vin prima dată? If an accident happens in your life, what is your thought? Dacă un accident se întâmplă în viața ta, care e primul tău gând? Any problem comes, what do you think immediately? Orice problemă vine, care este primul gând? Look at the thought of Joseph. Gândiți-vă ce gând a avut Iosif. If I had not loved my brothers, I would have not been in the pit. Putea să gândească, dacă nu-mi iubeam frații, n-aș fi ajuns în groapă. His brothers, they hate him. Frații lui îl urau. Verse 20, that's the most powerful verse. 37 verse 20. Here it says, "Come now therefore and let us slay him and cast him into some pit, and we will say, some evil beast had devoured him, and we shall see what will become of his dreams." Look at the statement of his brothers. Să ne gândim la ceea ce au spus frații lui. His brothers are saying, let us see what comes of his dream. Frații lui au spus, haideți să vedem ce se întâmplă cu visele lui acum. But poor brothers, they don't know one day they will be bowing before this boy who is in the pit. Dar bieții de ei nu știau că într-o zi ei își vor pleca capetele înaintea lui Iosif. If your walk pleases God, look at the doors that he will open for you. Dacă viața ta îl onorează pe Dumnezeu, uite-te, look at the doors that he will open. Uite-te la ușile pe care El le deschide înaintea ta. His brothers put him in the pit. Frații lui l-au aruncat în groapă. God took him to the throne. Dar Dumnezeu l-a luat spre tron. When his brothers came to Egypt, they had no idea that they will see their own brother Joseph sitting on the throne. Când frații lui au ajuns în Egipt, nu și închipuiau că îl vor putea vedea pe însuși fratele lor șezând pe tron. The one sitting on the throne is the same person whom they put in the pit. Acela ce stătea pe tron era același pe care ei l-au aruncat în groapă. They could never imagine. Nu-și puteau închipui așa ceva. Jacob thought that Joseph is dead. Iacov însuși s-a gândit că fiul lui Iosif era mort. His brothers thought he'll be slave in Egypt. Frații lui se gândeau că el este sclav în Egipt. But they could never imagine that God will put this small boy on the throne in Egypt. Dar ei nu-și puteau închipui că acel băiețaș avea să ajungă pe tronul Egiptului. Why did God do that? De ce a făcut Dumnezeu aceasta? God looked at the heart of Joseph. Pentru că se uita la inima lui Iosif. He loved his brothers. El și-a iubit frații. He was sincere. El a fost onest. He was pure in heart. A fost curat la inimă. His father told him to go to Shechem, he went to Dothan. Tatălui l-a trimis la Sihem și el s-a dus până la Dotan. There was no need for him to go to Dothan. Nu a fost nevoie ca el să se ducă la Dotan. But he loved his brothers. His love took him to Dothan. Dar el, iubindu-și frații, a iubit să se ducă până la Dotan. Why is God putting him in a pit? De ce Dumnezeu l-a pus în groapă? Why is God allowing so much pain in his life? De ce a îngăduit Dumnezeu atâta durere în viața lui? See, physical pain is bearable, but mental pain is hard. Durerea trupească este ușor de purtat, dar durerea sufletească este foarte grea. Is it true? E adevărat? Physical pain is bearable, but mental pain is hard to bear. Durerea trupească este ușor de dus, dar durerea mentală, durerea sufletească este greu de dus.
Joseph is in a pit. The pit is dry. Iosif este în groapă și groapa este uscată. There are no snakes inside it. Nu sunt șerpi în ea, It's a dry pit. este o groapă uscată. But can you imagine the mental pain? Dar vă închipuiți durerea mentală pe care a avut-o acesta? My own brothers, Frații mei, they do it to me, aceasta au făcut ei and they eat the food I bring. și acum mănâncă hrana pe care eu am adus-o? What wrong did I do? Ce-am greșit? Cu ce am greșit? I loved them. I-am iubit. And this is what you do to me? Și aceasta este ceea ce îmi faceți voi mie? Suppose you love a brother Să ne gândim că ne iubim pe fratele nostru and you are so sincere. și ești așa de sincer, But suppose you hear that this brother hates you, what will be your reaction? dar dacă auzi că fratele acela pe care tu îl iubești te urăște, care este reacția ta? You love someone, but that person hates you. What's your reaction? Iubești pe cineva și acela te urăște înapoi, care este reacția ta? See, Joseph's agony. Agonia lui Iosif. Who allowed that pain? Cine a îngăduit acea durere? Is it Joseph's mistake? A fost greșeala lui Iosif? But it's God doing it. It's God doing it. Dumnezeu este Cel ce face astfel. Tonight I want you to understand, God allows pain in your life. În seara aceasta aș vrea să înțelegi un lucru. Dumnezeu îngăduie durerea în viața ta. Can we thank God for all the pain that has come in our lives? Putem noi să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru durerea pe care El o îngăduie în viața noastră? Pains have never destroyed you, pains have made you strong. Durerea nu te distruge, nu are menirea să te distrugă, ci să te facă mai puternic. Problems never destroy you, they make you more strong. Problemele nu te distrug, ci te fac mai puternic. Is it true? E adevărat? But it's hard to digest. Dar este greu să digerăm așa ceva. But that's the truth. Dar acesta este adevărul. More than all the happiness, we should thank God for all the pain that has come in our life. Mai mult decât pentru bucurii, să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru durerile pe care le-a îngăduit în viața noastră. Because pains make you more Pentru strong. că durerile ne fac mai puternici. Storms, they make you more strong. Storms. Vânturile, furtunile din viața noastră ne fac mai puternici. See, the pit did not destroy Joseph. Pit prepared Joseph for the throne. Groapa nu l-a distrus pe Iosif, ci l-a pregătit pe Iosif pentru tron. If any one of you is going through the pit experience, don't be discouraged. That pit is preparing you for a great throne. Dacă vreunul dintre voi este acum în groapă, experimentează groapa, nu te teme, pentru că groapa aceea te pregătește pentru tron. It's true, your brothers hate. E adevărat că frații tăi te urăsc, But thank God someone is pleased with your life. dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu că cineva este onorat de viața ta. I want you to understand one important principle. Aș vrea să înțelegi încă un principiu important. If God is pleased with your life, people will hate you. Dacă lui Dumnezeu îi face plăcere viața ta și frații tăi te urăsc, I hope you understand. sper că înțelegi. The world hates a person whose life is pleasing to God. Lumea urăște persoana care îi face onoare și plăcere lui Dumnezeu. You know about our blessed Lord Jesus, You know? Once again? our Lord Jesus Christ. Desigur știți, Domnul nostru Iisus Hristos, His life pleased the Father. viața lui a onorat pe Dumnezeu. What did the world give him? Ce i-a dat lumea lui? That's the principle. Acesta este principiul. If God is pleased with your life, the world will hate you. Dacă Dumnezeu este onorat cu viața ta, de viața ta, lumea te va urî.
If that is what they did with Jesus, that's what they will do with you also. Dacă aceasta au făcut cu Hristos, aceasta vor face și cu tine de asemenea. If the world loves you, Dacă lumea te iubește, there is some problem. e o problemă acolo. But if the world hates you, you are a blessed one. Dacă lumea te urăște, tu ești cel binecuvântat. He should not hate me. El nu mă va urâ. He should not become my enemy. El nu va deveni, n-ar trebui să-mi devină dușman. Even if my brothers are my enemies, no problem. Chiar dacă frații mei sunt dușmanii mei, nicio problemă. If the world is my enemy, no problem. Dacă lumea sunt dușmanii mei, nicio problemă. But he should not become my enemy. El să nu devină dușmanul meu. I have to lead a life that pleases him and him alone. Trebuie să trăiesc o viață care să-L onoreze pe El și numai pe El. Joseph is going through that pit. Iosif trece prin groapă. He's going through that agony, El trece prin agonie, that stress, prin stres, so many questions. așa de multe întrebări. And there is no one to comfort him. Și nu este nimeni să-L mângâie. We want comforters, right? Noi vrem să fim mângâiați. Suppose you said your prayer request and no one prayed, then Să ne gândim că ne aducem cauza în adunare și nimeni nu se roagă pentru ea. Joseph's father Jacob doesn't know that Joseph is in the pit. Tatăl lui Iosif nu știe că Iosif este în groapă. How many were praying for Joseph? You tell me. Câți se rugau pentru Iosif? Huh? Anyone praying? Se ruga cineva pentru el? Thank God Joseph did not have a cell phone to call his dad. Mulțumiri fie aduse Domnului că n-avea un celular să-l sune pe Iacov. Suppose a problem comes, we take the cell phone and we'll call whole Vancouver, pray for me. Dar dacă s-ar întâmpla acum cu noi, scoatem imediat celularul și sunăm tot Vancouverul să se roage pentru noi. We'll tell the whole world that I am in a pit. Am spune întregii lumi că suntem în groapă. I want you to pray that I may come out of the pit. Și aș vrea, te rog să te rogi pentru mine că sunt în groapă. Is it true? E adevărat? How many times you have prayed, Lord, deliver me from the pit? De câte ori te-ai rugat, Doamne, scoate-mă din această groapă? Who put you in the pit? Dar cine te-a pus în groapă? It was God who did it. Dumnezeu a fost acela. Not to destroy you, Nu să te distrugă, but to prepare you. dar să te pregătească. But what was your prayer? Dar What was your prayer? Dar care a fost rugăciunea ta? Rebuking the devil sitting inside the pit. Certându-l pe Satana atâta vreme cât ești în groapă. Poor devil, he says, man, I didn't do it. It's your father doing it. Why are you blaming me? Bietul diavol probabil că spunea, măi, nu sunt eu cel care ți-a făcut asta, ci tatăl tău. Is it true? How many times we have blamed the devil? E adevărat, de câte ori l-am blamat pe Satan. That's the reason many believers, they want us to pray. We pray hard, but the problem does not go. Mulți credincioși vor să se roage ca problema să plece, dar problema nu pleacă. See, we as pastors, many believers say, Pastor, pray for us. And we also pray with sincerity, cry, but the problem does not go. Și noi, ca păstori, îi primim pe frați și auzim că vor să ne rugăm pentru ei și ne rugăm pentru ei, dar problemele nu se rezolvă. Is it true? E adevărat? Or does God remove the problem when everyone prays? Dar când Dumnezeu rezolvă problemele, fiecare îl laudă pe Domnul. We have an attitude, if everyone prays, the problem will be gone. Avem atitudinea că dacă toată lumea s-ar ruga, cu siguranță că problema ar pleca. There are instances when everyone has prayed real hard, but the problem has not gone. Și de atâtea ori, toată lumea se roagă și totuși problema nu se rezolvă. Then someone comes and says, that's a curse. Și cineva poate să vină să zică, ăsta e un blestem. Now we have in the churches new doctrines coming up. They say, it's a generational curse. Și chiar este un curent prin biserici acum că este un blestem al acestei generații.
If the problem does not go, we say it's a curse. Dacă problema nu se rezolvă, noi zicem, sigur, este un blestem. A simple question. Is there any curse in your life once you are a child of God? Este oare, haideți să ne gândim, este oare cu putință să existe blestem în viața ta atâta vreme cât tu ești creștin? Once you are cleansed by the precious blood of Jesus, is there any curse in your life? Atâta vreme cât ești spălat în sângele lui Hristos, se poate să existe un blestem în viața ta? Once I have committed my life into the hands of Jesus, can any devil touch me? De îndată ce mi-am predat viața lui Hristos, poate să mă mai atingă cel rău? I am safe and secure in the hands of Jesus. Sunt în siguranță în mâna lui Hristos. He said, even if your mother forsakes you, I will not. El zice, chiar dacă mama ta te va uita, eu nu te voi uita. Do you have that faith? Ai această credință? Then why are you worried when you are in a pit? Atunci de ce te îngrijorezi când ești în groapă? Don't pray, Lord, deliver me from the pit. Nu te ruga, Doamne, scoate-mă din groapă. Don't rebuke the devil. Nu-l certa pe cel rău. It's hard. Este desigur greu, But there is someone with you in the pit. dar cineva este cu tine acolo în groapă. Let the brothers hate you. Lasă ca frații să te iubească, să Let te the, urască. let the whole world hate you. Chiar lumea întreagă să te urască. The pit is hard. Desigur, groapa este grea, But there is someone with you in the pit. dar cineva este cu tine acolo în groapă. You know why? Știi de ce? You did not call him. Tu nu l-ai chemat, He saw your heart. el ți-a văzut inima. God saw the heart of Joseph. Dumnezeu a văzut inima lui Iosif. And what was the attitude? Și care a fost atitudinea lui? Even though my brothers hate me, I will love them. Chiar dacă frații mei mă urăsc, eu am să-i iubesc. And what a blessed privilege if God is there with you in the pit. Ce privilegiu binecuvântat, Dumnezeu cu tine în groapă. It's painful, Este dureros, but can you sense the presence of your Creator with you? dar poți tu simți prezența Creatorului tău cu tine acolo? Stop blaming others. You will sense the presence of someone with you. Nu-i mai blama pe ceilalți. Simte prezența lui Dumnezeu cu tine în groapă. As long as you are blaming others, you don't feel the presence of your Creator with you. Câtă vreme îi vei blama pe ceilalți, nu vei putea simți prezența celui veșnic cu tine acolo. What a blessed privilege for that pit. Ce prilej binecuvântat să fii totuși în groapă. Now it appears painful, but one day you will look back and thank God for the pit. Va veni o zi în care vei spune mulțumesc, Doamne, pentru groapă. A time is coming, we are going to sit on the throne with our Lord. Pentru că vine o vreme când vom ședea împreună cu Domnul nostru pe tronul veșnic. And you know what you are going to do? Și știți ce veți face acolo? You're not going to thank God for the house or a car or a job, but you are going to thank God for all the pain. Și acolo nu vei mulțumi lui Dumnezeu pentru case, pentru mașini, pentru alte lucruri, ci îi vei mulțumi pentru toate durerile. Why? De ce? The pain is preparing you for the throne. Pentru că durerea te pregătește pentru tron. Blessed are those who have pain in their lives. Fericiți sunt cei ce au dureri în viețile lor. Why? De ce? That pain is preparing. Pentru că durerea te pregătește. Look at the blessedness we have. Our pain is just for few days. Iată ce binecuvântare! Durerea noastră este doar pentru scurtă vreme. Eternity is waiting for us. Dar eternitatea, viața veșnică, ne așteaptă. You want a comfortable life here and eternity in lake of fire? Vrei o viață confortabilă aici și o viață veșnică în lacul de foc? All those who will sit on the throne have gone through pain. Dar cei ce vor sta pe tron au trecut prin durere. I am about to close. Do you trust God? Sunt aproape să închei. Ai încredere în Dumnezeu? Is He faithful? Este El credincios? Can He be trusted? Poate El să fie de încredere? Have you committed your life into His hands? Ți-ai dat viața întreagă Lui? Then why are you grumbling? De ce atunci murmuri? Thank God for the pit.
Mulțumesc, Doamne, pentru groapă. It's hard, Este greu, but one day you will thank God for this pit. dar într-o zi îi vei mulțumi lui Dumnezeu pentru această groapă. The brothers are saying, let us see what will happen of his dreams. God says, Amen. Frații vor spune, hai să vedem ce se întâmplă acum cu visele lui, dar Dumnezeu va spune amin la aceasta. Thank God. If God says Amen, you don't have to worry. Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu că dacă El spune amin, atunci nu avem de ce să ne îngrijorăm. We read Isaiah 63. În Isaia 63, God says, they are my own people. Dumnezeu spune, acesta este poporul meu. But God says, I became their enemy. Dar de asemenea spune că eu am devenit dușmanul lor. Why? De ce? They had experienced so much blessings from God. Ei au experimentat așa de multe binecuvântări de la Dumnezeu. But what happened? Dar ce s-a întâmplat? Their walk did not please God. Viața lor nu a onorat pe Dumnezeu. Don't worry about the pits. Nu te îngrijora de groapă. Just be concerned about your walk. Fii îngrijorat de felul în care mergi, de mersul tău. If God is pleased with your life, then what do you expect? Dacă lui Dumnezeu îi face plăcere viața ta, ce te aștepți? What's waiting for you? Ce este acolo pregătit pentru tine? You tell me. Spuneți. If God is pleased with your life, Dacă Dumnezeu îi face plăcere viața ta, then where will He put you? unde te va așeza El? Huh? If God is pleased with your life, what comes first, the throne or the pit? What is first? Ce va veni întâi? Groapa sau tronul? God will put us in the pit. Dumnezeu ne va pune în groapă. Thank God it's not the devil putting us in the pit, it's my Father putting me in the pit. Mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu că El este Cel care ne pune în groapă. Though the pit is dark, but His presence will make it light for me. În groapă poate să fie întuneric, dar prezența Lui îmi va lumina viața acolo. So don't pray for the problem to go. Pray, Lord, give me the strength to face it. Nu te ruga pentru ca problema să plece, ci roagă-te ca Dumnezeu să-ți dea puterea să treci prin ea. Let's close our eyes, go ahead. Haideți să ne închidem ochii. Blessed are the pure in heart. Fericit este cel cu inima curată. Look at what He did with Joseph. Privește la ceea ce a făcut el cu Iosif. Joseph loved his brothers. Iosif și-a iubit frații. What did he get in return for his love? Ce a primit înapoi pentru dragostea lui? A pit. O groapă. Look at the pain. Privește la durerile lui. What's my attitude? Care este atitudinea mea? God is not looking at your clothes or the money, He is looking at your heart. Dumnezeu nu se uită la hainele tale și nici la banii tăi. Dumnezeu se uită la inima ta. Even if others hate you, will you love them? Chiar dacă alții te urăsc, El te iubește. If you love them, they will put you in the pit. Iubește-i tu însuți înapoi și chiar dacă ei te vor pune în groapă. Don't blame the devil. Nu îl blama pe diavol. God is preparing you. Dumnezeu te pregătește pe tine. Thank you, Jesus. Îți mulțumim, Doamne Iisuse. Let's commit our life into the hands of God once again. Haideți să ne dăm viețile în mâinile lui Dumnezeu din nou. How many times we have grumbled? De câte ori în viață am murmurat? How many times we have prayed, Lord, remove the troubles? De câte ori ne-am rugat, Doamne, dă la o parte problemele? We have cried when pain came. Și am plâns atunci când durerea a venit. God has seen all those tears. Dumnezeu a văzut toate acele lacrimi. He made us to cry. El ne-a făcut să plângem. So many sleepless nights. Așa de multe nopți fără somn. Why? De ce? Not because of sin. Nu din pricina păcatului, Not because of curse. nu din pricina blestemului. He is pleased with your life. El este onorat de viața ta. He wants you to be strong.
El te vrea pe tronul de slavă. If there are problems, it's God who allowed it. Dacă Dumnezeu îngăduie problemele, He loves you. te iubește. He loves you more than you love Him. Te iubește mai mult decât tu poți să-L iubești pe El. Let's pray, Lord, help us to lead a life that's pleasing to you. Haideți să ne rugăm, Doamne, ajută-ne să trăim o viață care să te onoreze pe Tine. Let us not be men pleasers, let us be God pleasers. Haideți să nu fim oameni care să facă plăcere oamenilor, ci să-i facem plăcere lui Dumnezeu. May God bless us by these words. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.